cum facem un test de elasticitate? Nu știu dacă practicați acest lucru în salon, dar eu de fiecare dată când am un client nou în salon, pentru a stabili exact starea părului, pentru că v-am spus, avem aceste tipuri de degradare și trebuie să văd în primul rând dacă este una chimică și încep prin testul de elasticitate. Șamponez puțin o șuviță de păr, din care iau 3-5 fire de păr și trag ușor. Nu trag foarte tare și fac acest lucru în mai multe zone. Automat, la suprafață, părul este mult mai expus, aici va fi mult mai stricat decât în orice altă parte. Dacă firul de păr se întinde și revine la forma inițială, atunci structura internă este normală. Tragem puțin de el, vedem că, nu știu, poate se întinde foarte, foarte puțin, dar în momentul în care dăm drumul, el este compact, nu are nicio problemă. Facem acest lucru și mai la rădăcină, și mai pe la jumătate, și mai pe vârfuri. S-ar putea să vedem că pe vârfuri, într-adevăr, este mult mai elastic. Dacă firul de păr pur și simplu pocnește, tragem de el și a pocnit instant, fără să se întindă, în momentul acela părul are nevoie de hidratare. Părul clientei noastre este foarte deshidratat și nu îi lipsește decât hidratarea. S-ar putea structura internă să fie puternică, dar pur și simplu nu are refăcut stratul de lipide. Iar dacă firul de păr se întinde tare și nu revine la forma inițială, tragem de el și vedem că se face pur și simplu ca o gumă și se încrețește, acest păr are pierderi de proteină. În momentul în care părul nostru are pierderi de proteină, nu mai acționăm asupra lui cu decolorant sau cu vopsea permanente, pentru că riscăm să-l deteriorăm din ce în ce mai tare. Părul acela care după decolorare se face mătase, gumă, nu intervine în acest caz. În momentul în care după decolorare părul acela se face gumă și se întinde și se face foarte uscat, în momentul că nici nu mai poți să-l periezi, în momentul în care încerci să faci la perie, începe să zboare, să pocnească, acel păr este doar în urma unei agresiuni mecanice. La modul în urma plăcii, călduri excesive, în momentul în care clienta acasă trage foarte tare de păr, punem decolorant pe el și pur și simplu avem acele fire care sunt ireversibile. Dar în rest, dacă părul pur și simplu are pierderi de proteină și îl decolorăm și ne asigurăm că îl restabilim foarte bine cu tratament, s-ar putea să arate mai bine părul după o decolorare sau o vopsire decât înainte. Acesta ar fi testul de elasticitate pe care eu îl recomand să-l faceți cu fiecare client în parte pentru a vedea exact în ce stare se află el. Pentru că clienta noastră poate să vină, și mie mi s-a întâmplat să-mi vină cu un păr foarte uscat, urât, încurcat și spune, așa este părul meu, este foarte stricat. Și să stau să-i fac un test de elasticitate și pur și simplu să văd că nu are hidratare necesară, avea structura internă foarte bună, trăgeam de el, era super sănătos, dar pur și simplu nu reușea să-i restabilească hidratarea și acesta pocnea și se rupea din ce în ce mai tare. Avem întrebări până aici? Aș avea eu una. Dacă părul clientei noastre se află în primele două situații, adică nu se rupe și a doua situație, se poate face decolorarea? Deci, în primele două situații, da, clar. Adică, sinceră să fiu, în toate cele trei situații se poate face decolorare. Singura situație în care noi nu facem decolorare fără risc este în momentul în care, v-am spus, părul pur și simplu este prăjit din placă. Doar părul care este prăjit din placă sau din uscător nu reacționează bine la decolorare și sunt acele fire pe care dacă noi spălăm clienta și o uscăm pur și simplu, vedem că sunt acele fire care stau expandate. Chiar dacă tot ritualul a fost făcut corect, sunt foarte, foarte expandate și foarte prăjite pe vârfuri. Acel păr care v-am spus, dintr-o perie, stânga-dreapta, nu reușești să-l netezești sub nicio formă. Cam ăsta ar fi singurul moment în care pornești cu un risc. Și de multe ori le spun clientelor, văd părul lor înainte, le fac testul de elasticitate și dacă vrei să decolorăm, automat aceste vârfuri vor pica, se vor duce instant.
În rest, dacă noi avem pierderi de proteină și mă asigur că decolorez cu un produs bun, în primul rând. Știm foarte bine că pudrele pot fi de toate calitățile, de toate nivelurile. Mă asigur că produsul meu am în primul rând tratament în pudră, aplic tratament preventiv, aplic un tratament extra, mă asigur că nu trag deloc de el în timpul decolorării, că nu exagerez cu căldura, nu voi decolora un păr care are pierderi de proteină, nu-l voi decolora în folii șuvițe subțiri și să o las 2 ore în folie, sub nicio formă. Dar o decolorare la liber, o decolorare foarte blândă și nu neapărat ca și oxidant, ci pur și simplu blândă ca și atingere, să zic așa, acel păr nu s-ar putea, cum v-am spus mai devreme, s-ar putea să fie mai sănătos după o astfel de decolorare, pentru că prin decolorare este și se dă și un refresh părului. În momentul acela, ok, eu scot din proteină, scot din keratină, scot din melanină, pentru că prin decolorare automat se duce până la eliminarea melaninei, dar în același timp vin cu suport, vin cu proteină sintetică și așa mai departe, cum v-am spus, vegetală, proteină, colagene, elastină, toate aceste substanțe care pot să umple firul de păr și să-l întărească și să-l țină mult mai bine în formă. În ziua de astăzi au apărut pudre care, dacă în trecut pudra decolorantă ducea la eliminarea melaninei totale, dacă vopseaua deschide pur și simplu îmi decolorează melanina, pudra decolorantă elimina pur și simplu melanina. O decolora treptat și în funcție de cât stătea pe păr sau de procentajul oxidantului, ducea până la eliminarea totală a acestei melanine. În ziua de astăzi pudrele sunt din ce în ce mai performante cât se opresc. În momentul în care au ajuns cu pigmentul în galben pal, se oprește pur și simplu procesul și nu știu dacă ați văzut, dar deja nu mai ajungem până la acel păr alb. Ajungem în galben, în treaptă 10. În trecut, dacă lăsai decolorantul mai mult pe păr și chiar și cu un oxidant mic, se ducea până în alb, până când devenea acel fir de păr gumos. Asta se întâmplă doar în momentul în care, din păcate, se elimină proteina de tot din melanina din firul de păr. În momentul în care nu mai avem nici galben, e clar că nu mai avem melanină. Din păcate, părul, pentru o culoare frumoasă, trebuie să ne rămână în 10-3. Să ne rămână suport melanina care să suporte pigmentul artificial. Dacă el deja este alb, părul după decolorare, acel păr nu va mai suporta absolut niciun pigment, nu va mai ține nici măcar pigmentul dintr-un șampon. În schimb, dacă nouă ne rămâne în 10-3, galbenul cel mai deschis, interiorul unei banane, în momentul acela noi putem neutraliza foarte bine acel pigment de melanină și culoarea să ne reziste mult mai mult.